Salutare oameni buni și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi o să ne jucăm Among Us. Un episod de Among Us. O să dăm. Am dat. Ok. Credeam că eu sunt. Ok, hai să votăm pe impostor. Hai să-l votăm pe impostor. E găsit ceva de bine? Yes. Ok. Dar unde e impostorul? Cât pe impostor? Frumos. Ai făcut și tu un kill? Că două. Și am făcut două. Mamă, e atât de mare viteza. Go. Go. Să dau luminile ca să nu găsesc codul. Da, să știți episodul. Da, Gigi. Bun, revenim la următorul match. Sunt crewmate. Yay! Just la emergency. Bye! Ce-mi place animația asta când merge pe scurt. Ok, putea să mă moare acolo, dar că nu am vrut, deci cred că e safe.
am niște biscuiți. Am niște biscuiți și bă, buni. Oricum, ne-a sponsorizat cei de la biscuiți, cei de la Tuc ne-au sponsorizat cu un pachet de biscuiți. Să cumpărați Tuc și o să fiu cei mai buni biscuiți. Chiar sunt buni. Ne-au sponsorizat ăștia. Adică chiar sunt buni. Și să beți și G-Fuel, că vă dă energie. Dacă sunteți sub 13 ani, nu beți cu cofeină sau ce, că nu e bine, că am 9 ani și nu e bine să bei G-Fuel. E dragos. Am reușit odată și a fost bun, dar fără cofeină sau ce combinații de astea. What? Bă, dar ce testuri ciudate! Wow! Bun, revenim la următorul meci. Și să mâncați Tuc, că sunt cei mai buni biscuiți. Bun. Nu, hai să fac luminile. După aia fac pescul. M-am dat atât de bun biscuiții ăștia de la Tuc. Grozavi. Erau ăștia doi impostori. Chiar bun. Bă, da, uite. Gata. Deci atât de bun biscuiții aceștia de la Tuc, de cred că cei mai buni biscuiți din toată lumea asta. Că chiar sunt buni. Scuzați-mă că vă fac poftă. Da, ia uziți. Ah, ce bune. Nu
uitați să apăsați buton de like. Hai să vedem dacă putem să facem 10 like-uri. Și să cumpărați tuc. Să cumpărați tuc, că sunt cei mai buni, că ne-au sponsorizat cei de la tuc. Știți ce la tuc? Tuc e un biscuite. Wow! Bun, revenim la următorul meci. Să cumpărați tuc. Tuc! Bun, suntem crewmate. Mâncam aici niște ciocolată. Și să ne și ciocolată. Albeni. Bă, e foarte bun albeni. Vă rog să încercați ciocolata albeni. Că și ea e bună. Să cumpărați și G-Fuel. Aveți codul Davidro. Codul Davidro. Dacă vreți să cumpărați. Să mâncați și dacă vreți dumneavoastră să cumpărați Eugenie. Albeni. Că e foarte bună și ne sponsorizează ăștia. Și așa putem să facem un unboxing. Și mai un pic și începe școala. Vreau să-mi spuneți în comentarii ce clasă veți trece. Eu o să trec clasa a 3-a. Adică o să vin în clasa a 3-a. Am învățat. N-am fost și lene. Eu votez ăsta. Să fie albastru. Să vedem, da, era impostor. Mai un impostor. Mamă, mai vedem noi ceva. Cred că vrea ăla să mă gătească un pic.
albastru. Hai că mă duc cu el. Stau cu el. Și vă rog, în comentarii, vă rog, măcar 5, să-mi scrieți și mie un comentariu. Oameni buni, nu-mi scrieți niciun comentariu. De ce nu scrieți comentarii? Ca să-mi dați mie idei. Și dacă nu va începe școala, nu o să mai am atâta timp de făcut episoade. Eu vin după tine. Siane. Eu am tescurile în partea cealaltă. What? What? Păi cine era? Wow, interesant. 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 De ce eu? Băi, nu mai da vina pe mine. Băi, tu ești, mă, tu ești. Wow. Nu uitați să apăsați butonul de like și de subscribe. Cream că eu. Da, eu. Am murit eu. Nu uitați să apăsați butonul de like și de subscribe. Să cumpărați tuc din magazine, din ce vreți voi, biscuiți. Biscuiții tuc. Și să vă cumpărați și albenii, că e foarte bun. Cred că e aproape în orice magazin. Albenii cred că e la Profi. Și în alte magazine. Bun, eu am fost David Ro. Pa, pa! Să cumpărați tuc.